v-a născut pe voi și a murit dorindu-vă și murmurându-vă numele? Cum să las munții veri infame și câmpiile curate și plene de farme? Cum să las pășunile mele și oile mele și vacile? Cum să-mi las țara și vecine și satul? Cum să las limba și obiceiurile și neamul? În ce țară mai cădea ziua mea, ziua țării? În ce țară mai există o alba iulie? Bună la toată lumea, pentru cine mă sunați, eu sunt primarul satului. La mulți ani, Moș Gheorghe, dar ce-i cu dumneata? De ziua dumitare s-a bucurat să satul și a cântat toți zilul național. Acum când ți-au venit și copiii de-a pătit plânsul. Bună ziua, este doctorul satului. La mulți ani, Moș Gheorghe, dar de ce plângi? De ce puteți să vorbim cu domnule primar? Ai semnat îl răvește proastă. Nu știu, doctor, să-i trebuie pe copiii lui. Dumnezeu cu voi, cinstit adunare. La mulți ani să fiu. Văd că plângi de bucurie. Ziua bună și la mulți ani, Moș Gheorghe! Iată, Moș Gheorghe, te iubește tot satul, că s-au strâns aici la tine mai mult decât vin la Sfânta Liturghie. Bravo! Bun, așa, cerceți la primele, primește cu bucurie urările mari. Totul de bucurie. Vă mulțumesc din suflet, Doamne! Mulțumesc, domnule primar! Mulțumesc, domnule! Mulțumesc, părinte! Mulțumesc, vecini săteni! Mi-am mai hotărât durerea de suflet. Căci, uite, proprii mei copii mi-au adus o mare lovitură. El a venit să-mi ceară să mă mut la ei, în străinătate. Vă pretind că este și cel mai frumos dar pe care nu pot face. Ei, nu fi supărat cu Moș Gheorghe, că poate să o trăi mai bine pe meleacul de acele. Bine se trăiește peste tot, bine muncești cu dragoste de viață și de semeni, domnule primar. Iar aici, în satul acesta, rădăcinile mele sunt la rândul tip. Dacă mă scoți de aici, și ca și cum ai tăia un deja de rădăcini. Doamnelor, gentile, Moș Gheorghe, noi înțelegem că s-a respins propunerea noastră, cadoul nostru de birthday, de zi de naștere. Nu supărare, nu problemă, nu supărăm noi deloc, că avem al doilea cadou de rezervă, cu surpriză. Ce cadou? Ce surpriză? Cum? Care? O surpriză mai mare decât aceea prin care a dus în stricat mirosul. Nu știu, Tomi, dacă mai poți să scot de prin urmare. Nu, tată, tată socru, nu te supăra. Tu nu vii la noi în Năbrau. Vreau să spun la străinătate, nu? Bun, altă propunere. Cadoul nostru, noi venim la tine. Noi toți ne mutăm aici în sat. Primești așa cadou? Nu înțeleg cum, să veniți voi la mine? Da, acesta este al doilea cadou al nostru. Dacă tu nu vrei să mergi în străinătate,